În domeniul etnografiei și folclorului românesc, tradițiile și obiceiurile din zona Văii Jiului și implicit din Uricani sunt insuficient cercetate și foarte puțin valorificate. O parte dintre ele s-au pierdut odată cu trecerea anilor, altele au rămas și au dăinuit în timp, dovedind continuitatea locuirii acestor plaiuri. Cadrul geografic bine individualizat al zonei a generat în timp datini, tradiții și obiceiuri dublate de un port popular inconfundabil. Închisă de culmile Retezatului, Vâlcanului și Părângului, Valea Jiului a reprezentat un areal pastoral prin excelență, ocupația principală a locuitorilor fiind creșterea animalelor, întreaga activitate economică a acestora ghidându-se astfel după calendarul pastoral. Acesta cuprindea două anotimpuri, vara pastorală între Sfântul Gheorghe, 23 aprilie, și Sfântul Dumitru, 26 octombrie, și iarna pastorală între Sfântul Dumitru și Sfântul Gheorghe. Nedeia sau nedeița au fost fenomene extinse în întreg arealul pastoral românesc, plasat pe platformele munților înainte ca ele să coboare spre sfârșitul secolului XIX spre vatra satului. Cercetările geografilor și etnologilor au scos la iveală faptul că numărul munților Nedei din țara noastră este de circa 100, centru de greutate al acestora fiind înretezat, aici fiind vetrele pastorale cele mai vechi din țară, iar Nedeile cele mai numeroase. Coborâte de pe plaiurile muntelui în vatra satului, Nedeile și-au păstrat denumirile, devenind o sărbătoare a colectivității sătești, legată de obicei de ziua hramului bisericii din comunitatea respectivă. Pe lângă funcțiile lor sociale, care au contribuit la menținerea legăturilor între așezările din întreaga Valea Jiului, Nedeile au avut și au și funcții economice, cu această ocazie fiind organizate și târguri. În acest context se înscrie și Nedeia de la Câmpul lui Neag, care se desfășoară în prima duminică de după sărbătorile pascale, în Duminica Tomii, tradiție reluată prin grija unui grup de localnici și a administrației locale din Uricani. Cu această ocazie, un sobor de preoți oficiază o slujbă de pomenire, după care se binecuvântează bucatele. Nu lipsește tocănița de batal, varza călită sau păsatul momârlănesc, mâncare făcută din făina de mălai, măcinată foarte mare, fiartă cu unt și amestecată cu brânză. Tradiția spune că numai bărbații au dreptul să gătească această masă. După oficierea slujbei și sfințirea mâncărurilor, urmează bucuria petrecerii pe muzica rapsozilor populari, tonul petrecerii fiind dat de tineri, bătrânii stând de obicei pe margine, la sfat și la un pahar de țuică. În timpul mesei mai este un ritual. Se pune vin într-un colac făcut din făină de grâu, scobit în mijloc, și beau pe rând, în timp ce un localnic spune: spornicul să sporească, plugarul să trăiască și învierea Domnului să o cinstească. Hristos a înviat, adevărat a înviat. Tot cu această ocazie este organizat și un târg de produse naturale și de artizanat la care participă meșteri populari din zonă și din împrejurimi. Nedea este și ocazia reînvierii portului popular, localnicii profitând de aceasta pentru a îmbrăca din nou costumele populare moștenite de la strămoși, unele vechi și de 100 de ani, aruncând o punte de legătură între prezent și vremurile străvechi ale dacilor.
ca să-ți spun o treabă. Vine și mă țugă bine, tai-na-na-na-na-na-na, de vorbe marge mie, na-na-na-na-na. Vine și mă strige bine, tai-na-na-na-na-na-na, de vorbe marge mie, na-na-na-na-na-na. S-a de trei să-i dăm bătaie. Totodată, desfășurarea Nedeii marchează și un eveniment trist din istoria recentă a localității. Pentru o cantitate infimă de cărbune, în 1986, satul a fost șters de pe fața pământului de buldozerele regimului comunist, localnicii fiind mutați cu forța în blocuri construite special pentru ei. Cei care au supraviețuit acestei tragedii au luat hotărârea să ridice o troiță din lemn care să amintească generațiilor viitoare de acest trist eveniment, întregul eveniment desfășurându-se în apropierea acesteia. Coborâte din trecutul tumultos al neamului românesc, închinate inițial unor zeități păgâne, asimilate ulterior în procesul de creștinare, adevărate sărbători ale bucuriei și în strânsă legătură cu ciclul naturii, Nedeile fac parte din moștenirea lăsată de strămoșii noștri. Bătrânii zilelor noastre le-au trăit și le cunosc. Le știm, ne plac, sunt frumoase și ne fac să fim mândri de locurile pe care trăim, dar avem datoria de a le transmite mai departe.